Dă-te jos! Eddie! Eddie! Grace! Eddie! Eddie! Ce faci, mă? Da! Enia! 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 Ce faci, mă, copilașule? Gata, gata, Grace! Robi! Robi! Da, face puiul lui mama, puiul mic! Rocco! Eddie! Da, mamă, da, da, da! Cine sunt puiuții mici? Cine sunt puiuții mici? Enia! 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 Ce face fata? Ce face fetița? Ce face fetița? Haide! Stai, mă!